Hello, sunt Chris, sunt de Viște, trebuie comentezi, adică bine, chestia asta e luată după Alice. Nu știu, sunt unele chestii care mă frec pe mine. Unu, să mă bată timing la cap cu chestii ce fac, de ce nu vin la aceeași oră. Frate, stau cu prietenii mei, adică avem grijă unul de altul, nu... Pardon. Nu sunt prieteni ceva gen, știi, dă-te dracu sau ceva genul ăsta. Și chiar trebuie să mulțumesc lui Sufiu și lui Teona pentru chestia asta. Mulțumesc! Ce mă mai zic mine? Mincinoasele. Am dat și eu de două să mor dacă nu le dau odată cap în cap. Și alea prea cu minți, frate. Cum dracu? Coaie să stai? Nu. Mi-e frică. Frate, du-te acasă, fără vraj acum, dă-te dracu. Asta o să la școală. Diriga zisese că Cristina a umblat cu băieți. Bineînțeles. Taimiu, alarmat, vin acasă, tot. Nici bine nu-mi las geaca. Că tu umbli după băieți. De ce ai atât de multe absențe? Că întâmplă chestiile astea. Frate, viața mea, nu te-a luat ea, ok? Că o să ajunge proastă, că nu știu ce, da, dracu, dacă ajungă proastă. Decât ce pula mea stau și bevesc cu degeaba, știi? Nu mă las nici pe net să stau, deci imaginează-te un pic pe net, nu? Frate, oricum mâine ce fac? Mâine somn, chiar mâine intră la mine, deci ce mă mai oftică mine? Mă oftică porcăriile alea șmecherii. Șmechere, da. Deci se cred mari în vorba aia. Cum era? În pula mea, nu mai știu. Mari în vorbă, mici în pulă. Parcă așa, oricum ceva în genul ăsta. Sau tari în vorbă, mici în pulă. Parcă așa. Nu știu. Adică, ce mă mai oftic cu mine? Mă oftic că nu tot ce l-are, mie chiar tot ce l-are mi se par ok. Emulăi cu călar sau emonele pitiponce. Alea și cele mai nasoale, adică coaie, dă-ți în cap, dă-ți pocarzi în pula mea, adică să te văd cu rujul roz. Rujul roz, țigărușa aia subțire ca în băut. Și o freză din aia, coaie de emolău, deci îți rupă pula în două. Recunosc, 2 sau 3 manele am ascultat la viața mea. Bine, când eram mic, toți eram cu călari. Când eram mici, scuze. Când eram mici, toți eram cu călari. Tu, eu, mama, tata, fratele, bunica, bunicul, tot așa. Bine, că înainte nu s-a descoperit căcatul ăsta numit Manea. Și asta e tot chestia, adică, frate, nu m-am ofticat niciodată pentru ce mă oftică. Mă mai oftică masurile alea legate de al, sal al, mă duc să mănânc al, nu sunt al. Frate, ai status, folosește-l în pula mea, bine când ieși și când intri. Ce mai trebuie să zici când intri? Ai intrat, te salută, pleci, tu pula, nu? Ce mă mai oftic cu mine? Alea care tot povestesc în continuare că el ești cel mai barosane, că eu, că timing, baștan, că eu, nu știu cum. Frate, get a life. Ce crezi că tactul sau mai dat tine kilot după tine când mergi la școală și când vii la școală? Hai să serios. Adică pana mea, mână de aici dacă n-ai de ce te lua, știi? Și ce mă mai oftică? Mâncările alea cu legume înăuntru. Ciudat, nu? Nu știu, nu mi-a convenit niciodată să... Adică nu, că din mințit mai mint eu. Nu m-a convenit niciodată să sufăr pentru cineva, chiar dacă nu-s combinat. Și chiar așa am făcut și am fost proastă. Este unul de pe la mine de cap de gumă. Este unul și... Adică, frate, adică să fie un cap de gumă mai bine o supă la plic și stai și belești cu supa ta. Da. Și cam asta e. Ne vedem. Pa!